Salutare tuturor, numele meu este Bobotic și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Survival. Suntem cu 2 inși de data asta. Ce ai spus? Suntem cu 2 inși. Eu sunt minion, bobiță, și ăsta e gigant. Cu The King David și cu The Darkness. Sau Păi da. Câsă-Câfan 1894. Da, în fine. Bun, haideți. Acum vreau să muriți amândoi. Mi-ai furat XP-ul. Nu ți-am furat niciun XP. Nu mai, dar dacă mă omor nu mai vorbesc cu tine. Bine. Dacă dai că e nașpa. Facem portalul. Ok, în episodul acesta vă vom prezenta un portal din Nether. O stai, mă. Cine este? Avea și un cap, i-am luat capul lui David. Știi ce nu-mi place mie la voi? Că aveți trolearea aia în voi. Nu, tu ai dat pe om. Bun, dăm cu obsidianul. Nu cu ăsta. Ai cu dă capul ăsta și urât. Îmi dai 5... uite-le. Ce capul tău, Davide? Până aici la ușă. Care? Da, ăsta e capul meu. Ia uite și eu ce-am făcut. Doamne, sunt prost sau. Zic că avem niște fier pe aici. Deci, vom face portalul spre Nether. David, tu ești un copac și am niște o bucată de fier. Unde? În copacul, unde? Du-te și tu, cătă. Hai mă, duceți-vă unul ce dracu. Ce Cătă, vrei să te întreb și eu atâta. De unde ai atâta sugarcane? Hai, David, du-te acolo și ia-mi o bucată de fier. Că aici nu e. Am eu, vin încolo. Păi nu te duce acasă, asta vreau să zic. Hai, David, Făcută? te-ai dus? Așa. În locul secret. Cât vrei? O bucată. Ei, mi-a dat mă, te bea. Vezi că poate TP, Asta am scris TP omorăm. here. Nu, lasă, nu-l accepta. Ba da, hai să-l omorâm. Nu, că și-a dat TP here ca să-l omoare. S-a mai întâmplat odată chestia asta. Tocmai am Bine că nu văzut și-a că... pierdut armor. În fine, unde ești, Bobotix? Sunt în... cum se numește? În fermă, subteran. Păi vin încă. Sunt jos acolo, nu pot acum, fac portal. Al faci în fermă. Un fel... Ce? Că mă puțin că mi-a dat download din Terrarian. Ce naiba? Ei, S-a băguit serverul. ești nebun. Ăștia își bat joc de noi, mă, frate. Nu s-a mai băguit, gata. Pe mine m-a băgat pe scarilor. Aoleu, Se doamne. mișcă chestia aia? Da, ne scuzați pentru băguială, dar alți server ne-au găsit băieții veseli De și... fapt am găsit numai că ăsta e cel mai serios. Da, și server. pe ăsta am făcut casa, adică... Adică am început pe ăsta, nu mai fac altceva aici. După cum ați văzut și în seria anterioară, m-am făcut cu abonații, știți? Ultima oară a fost, deci vă zic, ultima oară îmi pare Am rău. făcut 7 like-uri. Da, chiar a fost mișto. A ghicit cineva ghicitoarea? Da, Crăciun a zis-o, numele. Hai, zi următoarea ghicitoare. Ghicitoarea de azi e E verde și stă pe copac. Bobotix. Corect. Uite mă, te putezi la ei. Ia, TP accept. Păi bă, tu știi că te portezi de fapt la el. Să item la mine. 3, 2, Ok. 1. Hai încoa, Davide, să mă ajut pe mine cu portalul. Unde Bă, că nu ești? suntem pe Sunt nimic. în fermă. Ți-ai adus un fermă? Nu. Vezi că-s diamante sub tine. Da. Da. Minte. Ăla e colcătă în caz că nu știi Oare? română. Stradul 45 e imposibil să fie diamant aici. Sub, mult mai jos. Mult mai jos. Până la strat 11, 10, 9. Nu mai da, că mi-ai luat deja 4, toate inimile, mai am 3. În orice caz, o să vă Bun, spun ghicitoarea. Mă rog, știți regulile, A cine adus să cineva o ghicească. torță? Se vede deja. O torță, a zis-o cineva? A dus? Ia și pe o torță de pe aici, Cătăline.
În fine, nu-mi pasă, I don't care. Acum o să vă spun ghicitoarea, liniște toată lumea. O să spun de două ori ca să o înțelegeți. Ce vede și stă în copac. Bobotix. Nu, mă rog. Greșit. Deci, ghicitoarea este: ce se așează pe masă, se taie, dar nu se mănâncă. Pielea. Încă o dată o repet, taci cătă. Ce se așează pe masă, se taie, dar nu se mănâncă. Ok, cine va ghici această ghicitoare? Va fi pus pe tabelul nostru. Da, și bonus, îi vom da un diamond. Bun. La video ăsta noi am vrea să strângem câte like-uri, Bobotix? 2. 6. 6. Am văzut că în episodul anterior am avut și Cât dislike. dă sau tu, Davide, că fac crize deja. Am avut și dislike-uri, nu știu de ce. Nu dă dislike. Nu dă like. Asta e, mai sunt și Hai, hater. aprinde-l. Păi În nu viață mi-a adus fier, niciodată. nu mi-a adus nimeni fier. Ba da, Păi da, Aprinde-l. păi dați-i bucata de fier. ți-am dat-o. Nu mi-a dat nimeni nicio bucată de fier. Că te dă Nu eu. e la mine. Nu e la tine, nu? Vezi că se mai trebuie un gravel. Nu. Ah, super, e oprit. Dă-mă la mine puțin. La mine puțin. E oprit asta. Bine că le-ai tu. Păi și cum vom face? Dă la mine puțin. Param. Papam. Papam. Parapapam. Nu merge că nu le-ai făcut bine. Cum nu l-am făcut? Cât ai făcut? De bloc ai făcut? 1, 2, Mai 3, unul 4, sus. 5 pe 4. Cred că mai trebuie să faci unul în sus. Nu, așa e bine. Hai să-ți dau foc. Nu Ți-am dat pot, foc. E oprit lentul. Da. Nașpa. A, cred că știu ce am greșit. Ce ai greșit? Ia vezi acum. Am că dau tipa accept chiar. Dați-mi mai temele. Bravo, baftă. Și... Davide, termină că ești... Tu nu știi cât de oribil te auzi. Nu am ce să fac, eu mă aud bine dacă aș înregistra eu. Nu te auzi bine nici dacă înregistrezi, stai din gura. Dar de ce scrie să te plătezi la ei? Scrie TPA here și poți să dai un teleport, de exemplu, dai TPA here, Davidescu 07. Eu sunt aici și dau chestia asta și David poate să vină aici dacă dă TPA accept. Perfect, deci nu merge portarul. Acceptă. Te-a omorât, cătă? Nu. Ia sparge și blocurile astea, Bobo. Nu trebuie spart. Vedeți, vedeți. Uite, un cadou, știi? Eu vreau. Ia, o să-l citesc. Aia, mișto. Stai, cine dă? Mie-mi place că nu merge printul. Bun, băjetii, hai, ce putem Mișto. face? De ce, ce putem face? Nu știu. Păi cred că stau Tu ești șeful, haide-i. Aoleu, îmi dai puterea asta mie? Ce am putea face, băieți? Deci la minar nu mai trebuie să mergem. Ce am putea face? Am o idee. Slash home. Fiți atenți, băieți, ce facem. Deci, noi acum, practic, ar fi trebuit să pornim. E la complet. Perfect, noi ar fi, în clipa asta ar fi trebuit să meargă. Teoretic. Nu, ar fi trebuit să meargă. Nu cu fără de redundanții la spawn.
Bine, fii atent ce vreau să zic. Lăsați-mă să-mi termin. Ar fi trebuit să meargă portalul. Din păcate n-a fost să fie. Așa, și teoretic ce vom face? O să mergem la spawn. Că este un portal. Și intrăm pe acolo. Ce minte de găini avem și noi toți trei, adică ce ne muncim atâta și degeaba. Hai să mă moară unul. Unde este? La spawn. La spam. Păi băi, am zis nu acum. Nici nu le-a... Voi v-ați luat ceva la voi? V-ați luat ceva? Da, Ce v-ați luat? mâncare. Super, pe mine m-a zis să hai unul repede acasă să mă omoare. Nu vin. Deci eu. Hai. Bă, sunteți proști, veniți să mă omorâți unul. Moară-te în cactusul meu. Bine, mă, ești deșteptul. Uitați Da, și oamenii asta, deșteptiți. da, asta și-a pus cactus. Deci, Bine, mai- din vina voastră, am pierdut 5 minute. Pentru asta episodul va dura 25 de minute. Nu va dura 25 de minute. Ba da, pentru că voi nu mă ajutați. Bine, 25. hai să te pe acel. Prea târziu, gata, m-am omorât. M-a vrut. Am pierdut 5 minute doar pe chestia asta. Până la urmă e filmarea ta. Până la urmă apărăți în ea. Nici nu mă interesează. Nici măcar n-am cont, așa că O să ai, să ai calm. poate, nu poate, da. Unde e portalul? Nu știu. War... Cum se numește, mă, portalul? Ce warp există, mă? Voi știți unde e? Nu mă Ei, întreba. Că tot tu știi. Cătălin, eu sunt la spawn, de ce îmi dai TP? De ce dai TP? Și că ești la spawn. Știi unde Eu e? sunt la... Știți unde este portalul, mă? Nu. Eu sunt la PvP. De ce stai Acolo. deștepți? Ok, episodul ăsta e deja un epic fail. Nu contează, ăsta e ultimul episod, să se știe. Ultimul. Mai facem Epic. și unul. Deja au Păi, devenit plictisitoare. Deja a devenit plictisitor, exact. Adică ce am făcut? Suntem... Avem diamante, suntem eșantați. Să facem și Enchantați unul. pe naibii. Să facem skin-ul Bobotix. Am putea face asta. Ce să faci? Ok, atunci eu mă duc să mă joc altceva. Bun, haideți acasă. Să facem un final de la grandios cu TNT-uri. Cine are TNT. prag de pușcă? Cine are prag de pușcă? Nu știu. Cătă, vină cu a. Cătă. E foarte banal spus. Dar vrei să fii mireasa mea? Colegii tăi. Zi, da sobă. Hai să mergem la War PvP să ne luptăm. E de Dați-vă- proastă. Nu mai da, Cătăline, nu mai da. Termină-te. Cătă a început troleara. Sau cum să spune. Luați-vă o sabie din diamant și haideți la War PvP. Eu n-am sabie, bobiță. Din diamant, aveți acolo. Hai că mă duc. Ha. War PvP. Sticăm o armură. Nu, deci eu aici termin episodul, cum vreți voi. Bun, hai și tu la War PvP să ne luptăm o dată. Vezi că nu m-am făcut full pe mine. Stai, trebuie să sar pe capac, știi? Haide încoa. A, nu merge. O lovitură mea, da. Full ăștia diamond. Și mi-a luat și capul. Ia-mă de aici. Ia-mă de aici. Îmi place tipul ăsta. E de treabă. Nu? Ești de treabă. Urmărește unul. Bun, haideți pe platforma aia de încheiere. Mamă, m-a omorât dintr-o lovitură, vrei să te mint? Bun, haideți, mergeți pe platforma Ăștia de fac timp. PvP. M-am omorât. Bun, haideți toți la pe dați-vă de pe la mine. Părând, unul câte unul. Mai întâi Cătălin, că nu pot să accept la amândoi în același timp. Stai puțin. Nici măcar nu ți-am dat, dar în fine. Haideți, dați-vă unul. Bun, deci... Deja a devenit Hai, David. plictisitoare seria. Dă și tu de pe la mine. Cred că ăsta va fi ultimul episod. Bun, hai vină cu David. Dă pe la mine. Atac surpriză! Ești prost?
Dă-i pe la mine. Stai puțin. Davide, rămâi acolo când vei de la tine, vreau să-mi iau mâncare. Da, eu nu sunt acasă. Păi tu unde ești? Urc la cătă. A, cât a fost ăla, vezi când dau pe la tine. Cătă-i sus. Selene, să urci. Deci să urc, mai pierdem niște timp, veniți încoa. Veniți lângă mine. Unde ești, David? Tu ești ăsta? Nu. Wow. Hai, aici vom încheia episodul. Da, știi că mai avem. Așa. Cam atunci cu acest episod, eu am fost Robotix, i-am omorât pe toți, ultimul episod. Să-i la eu. Acesta a fost chiar ultimul episod, deci adios. Adios, spune? Lipido. Bun, Adio. adios, nu știu, ne vedem cu alte serii, vedem Skywars Survival Game. Mulțumim dacă vă Mulțumim, ultimul episod, puteți apăsa și butonul de Să începem like. și sezonul 2, în curând. exact. Bun, pa, pa. Pe ce?